Salut, prieteni! De mult pe canalul meu nu m-am întâlnit cu dumneavoastră. Vreau să vă arăt. Astăzi am fost și am adus doi masculi în ferma mea. Vreau să vă arăt. Ne-am cumpărat doi tineri. Cum ne-am cumpărat? Am luat de la o rudă de-a mea doi băieți care cândva tot el o luat de la mine sânge, dar s-a mai înstrăinat. Uitați-vă, aici e un băiețel tânăr, are 3 luni jumătate. Ia, dă-te de deja. Uitați-vă, și piciorușa are și pigmentație. Astăzi am adus doi masculi, unul din Ucraina, îi adus, altul îi de aici de la noi. Uitați, aici stă el, iată l-am adus în corocul, a doilea e în mașină. Iată-l. Uitați-vă aici. Aici e băietul. E foarte frumos. Are o jumătate de an. E un mascul minunat. Iată-l, el stă aici. E cam puțin întuneric. Ia să văd așa zvară de deasupra. Poate să vede mai bine. E un mascul frumos. Mie mi-a plăcut. Asta e ucraineanul. Am să vă arăt pe celălalt. Da, uitați-vă cum merge la mine construcția. Iată, noi suntem pe, cum s-ar spune, spre sfârșit. Stați, nu e așa. Pe ăsta tânăr trebuie să-l iau de aici. Am să-l aduc pe celălalt încoace. Da, îl iau de aici. Și îl duc în partea asta. Aici am o cletcă liberă. Stai. Hop, iată așa. Iată așa. Iată, ăla este el. Și uitați-vă, este a doilea mascul care l-am adus. Aici sunt și doi care am spus tineri. Tot 3 luni jumătate are. Iată-i. Îți din aceeași fermă aduși. E tot ceva frumos tare. Iată-l ceala. Iată-l ăsta. Aici sunt doi cu care eu am să lucrez în toamnă tocmai. Aici sunt niște masculi pe care eu îi țin pentru lunile septembrie-octombrie. Aici sunt puișori de la femelele mele. Astea sunt două femele care o să îmble de anul ăsta. Au 4 luni și jumătate. Le mai lăs undeva în vreo 4-5 zile, le dau la epuroi. Iată. Asta e o mamă care am să o dau. Am înțărcat iepurașa că sunt două fetițe. Ei au 2 luni. Uitați-vă, sunt 2 luni, dar încă cenușăresă. Și aia asta. E altă mamă care tot am să o dau cu iepuroi ăsta care sânge din Ucraina. Vă l-am arătat acum și mă duc să vă arăt pe ceala care am mai adus a doilea. Așa, nu vă spăriați aici la mine. E construcție. De ce mă grăbesc puțin? Pentru că nu vreau ca filmuleț să fie tare lung. Uitați-vă, ați văzut așa ceva? Asta e a doilea mascul. Uitați-vă la dânsul. O frumusețe nemaipomenită. Stai, băiatul. Ia că uitați-vă. Uitați-vă la... Ia uitați-vă. Piciorul din spate. Codița atât. Mai scurt de ceva frumos. Cu asta am să le dau pe cel 2 tineri care vă le-am arătat. Asta e mascul. Deja are vreo 10 luni. E mai în vârstă ca aceala. Aici au lucrat cu iepuroaici. Așa care v-l-am arătat de 6 luni încă nu au lucrat cu iepuroaici. Așa ne-a spus persoana de la care l-am luat. În rest, totul e bine. Vă mulțumesc pentru că sunteți cu mine și mă vizionați. Să fiți sănătoși!